Computer audio. Ok, quelqu'un doit arrêter l'audio. Ok, super. Gli ho detto a Giada di farmi la sala d'attesa, invece fa fare. Non lo so, c'è una cosa strana che appare. Guarda. Ah no, ok. Adesso sembra andare. Sì. Ok. Senza sala d'attesa. Ici. Il n'y a pas de salle d'attente. Ouais, ben là, on est tous ensemble. Là, ça y est, on est dans le meeting. Là. Ouais. Hello, everyone. Giuliano, disattiva l'audio. Buongiorno. Julien deve attivare l'audio? No, c'est bon. Ok. Hello. Super. Hey, la vita. Giuliano, riesce a essere... Ah, perché io non ho la videocamera. Ecco. Ok, super. Ok, io ho la mia. Tiens, on va mettre la caméra comme ça. Hey, Lavinia. Hello, Julian. Hello, Nico. Hi. Hello, Vesna. Hello, Alina. Hello, Gabriela. Hello, Liuba. Sì. We put on a bit of music while we wait. Perfect. Start. Radu è connected or not? Buna. Is that how you say it in? Hello. Liuba, j'aime bien. I love it. C'est amour. C'est quoi? Liuba, c'est amore. Ah oui? Sì. Ah oui, Liubov. Yeah. Daniele, we don't have to start the recording now. We can maybe start recording in 5 minutes. He starts automatically. Ah, yeah, okay. And then we can cut it. Bene. Sur les sons. Toi, tu as du main. Fais un mute everyone. Non, mais je suis pas host. Je pense pas. Si, tu es host. Mute me. Parce que toi, tu vois là. Tout à côté. Moi, je ne l'ai pas. Ah oui. Ah, ok. I mute everyone. Yeah, Daniele qui en tant que host. Hello, everyone. Please mute microphone, everybody. Vă rugăm să puneți pe mute sonorul, să încercăm să facem cât mai multă liniște. Dacă aveți, transmiteți ceva, e ok. Dacă nu, să puneți pe mute sonorul. And we will wait a few minutes, 2 or 3 minutes to start so that the people can come in.
O să mai așteptăm câteva minute până începem să vină toată lumea. And Daliana is already in translator mode. Of course. Alina, o să te rog să pui sunetul pe mute. Okay. I have a question for the people who are here. Is this music, the handpan, is it good for massaging? Am o întrebare pentru toți participanții. Ce părere aveți despre muzica aceasta handpan pe care o auziți acum? Eu consider că este una foarte bună. Radu is saying that it's very good to massage on it. Thanks. Yeah, I think also. I like this instrument very much. I massaged with it for a long time. For me, my two favorite were Ludovico Einaudi and handpan. Okay, let me check on the emails. Daliana, Da. trebuia pentru celălalt telefon, că nu ne mai putem conecta, trebuia trimis mail și la model. Da, like, nu știu. On commence, hein? Julian, Radu didn't manage to connect it on the second phone. What Okay. he has to do? He has to do something to give you an email or something? I don't know. He couldn't connect to this room on his second phone. Nu poți să te conectezi la Zoom-ul ăsta de pe cel de-al doilea telefon? Nu, zice că este într-o altă întâlnire, într-un alt meeting. Mai încearcă o dată. Și la mine a mers destul de I greu. can use this one. Why does he want to have two? Pe telefonul meu mers din prima. I'm not sure. He is trying again. He said that the host is in another meeting. The host has another meeting in progress. Yes. Mais c'est peut-être pour ça aussi qu'on n'a pas beaucoup de monde. Ah, This should be maybe ask. Daniele? Yeah, I Okay. think, yeah. We are checking. Verificăm. Ok. Dacă nu, asta este. Oricum eu îi văd pe ecran mic. Ei, Daniele, Radu non riesce a connettersi. No, c'est bon. Là, he just managed, Daliana.
to get in? No, he didn't. Oh, okay, sorry. Ok, Daniele, c'è un problema con la connessione al link col secondo telefono di Radu che dice che il link è occupato per un altro meeting e ci domandiamo anche se è forse che c'è solo 11-12 persone in questo link, magari sono nell'altro meeting ma non so che cosa voglia dire. Puoi darci un'occhiata in maniera abbastanza urgente? Grazie. Okay, I think we can start at least with the introductions. I'll turn off the music. Thank you, everybody, for coming. We're delighted to have you for this little webinar meetup. Vă mulțumim tuturor că sunteți alături de noi și o să începem ușor cu prezentarea până o să se strângă chiar toată lumea. The meetup is presented by Radu Gligor, who is a Romanian massage therapist and who's, I think, vice president of the Romanian Massage Association. Is that correct? Îl arătăm pe Radu, care o să vă prezinte noțiuni despre postura terapeutului. Radu fiind vicepreședintele Asociației Internaționale de Masaj. And we are the New Massage Association, and we are the organizer of the European Massage Championship. Campionatului European de Masaj și Asociația NUMA. And so today, Radu will show you a little bit about his knowledge of how to position your body during massages in order to give the best possible massage to your client and to stay healthy yourself. Astăzi, Radu o să ne prezinte noțiuni despre postura pe care trebuie să aibă terapeutul, cum să avem grijă de sănătatea noastră și cum să oferim cea mai bună terapie. And we invite you to not only see the presentation, but also when he is finished, to maybe tell us your reactions, tell us how you do things, so that other therapists can maybe benefit from your experience as a massage therapist. Vă invităm de altfel nu doar să priviți ceea ce Radu o să ne prezinte, ci de asemenea să și interacționați, să ne spuneți din experiența dumneavoastră, astfel și ceilalți să poată învăța și poate să ne ajutăm unii pe ceilalți în acest meetup. If you have any questions at all, please put them in the chat and we will answer them, or Radu will answer them at the end of his presentation. You can ask in any language you want, in any European language you want. Dacă aveți întrebări, vă rugăm să le puneți în chat. Radu o să vă răspundă la ele. Puneți în orice limbă, noi le vom traduce și vom căuta răspunsul pentru voi. And with this, I let you, does Elvira want to say a word maybe very quickly before we start? Eccomi. Ciao a tutti, buonasera, benvenuti in questo meetup. Nico, mi traduci tu? Sì. Andrew. Sì? Ciao. Ok, vi auguro il benvenuto in questo meraviglioso meetup. Sono Elvira Gentile, vicepresidente della New Massage Association. I'm Elvira Gentile. Do I need to leave the sound on here? Yes. Okay. I'm Elvira Gentile, the vice president of the New Massage Association. Okay. Sunt Elvira Gentile, vicepreședinte al Asociației Naționale de Masaj, NUMA. Niente, sicuramente sarà un meraviglioso meetup perché grazie a Radu vedremo veramente come un massaggiatore deve assumere una postura giusta ed esatta per il proprio lavoro.
Welcome to this meetup. I'm sure this will be a great meeting because thanks to Rado, we can see how a massage therapist has to pone himself during the massage to have the perfect body position. Ok. Vai. Bine ați venit la acest meetup prezentat de către Radu, care o să vă arate posturi ale corpului și cum să aveți grijă de sănătatea voastră. Perché è importante donare. Perché è importante eseguire i massaggi e donare benessere, ma è importante pensare anche alla nostra salute fisica. This meetup is important because we will learn that not only is important to give wellness and do great massage to our client, but it's also important that we massage therapists, we think to ourselves and to our wellness. Acest meetup este important nu numai prin prisma faptului că trebuie să oferim un masaj de calitate înaltă, dar și prin faptul că noi trebuie să avem în primul rând grijă de noi și de sănătatea noastră. Vi prego quindi di fare domande, di esporre le vostre esperienze e noi siamo qui a rispondervi. The idea of this meetup is that at the end of the presentation by Rado, you will share, you can share your own experience, ask your question, and in order to share each one experience between each other. So please ask question and participate. Ideea principală a acestui meetup este ca la final să fim implicați și să ne arătăm din experiența noastră, să punem întrebări, iar dacă avem ceva de împărtășit, să o facem cu drag. Și să punem întrebări, să nu rămânem cu întrebări în acest meetup. Bene, grazie a tutti per essere con noi. Grazie. Vă mulțumesc tuturor. And don't forget, you can pin the video of Radu to make it the big video. You can pin it by going on the 3 dots of his camera and clicking on pin. Foarte important să încercați să blocați imaginea lui Radu, să-l vedeți și să auziți doar pe el. Faceți lucrul acesta, mergeți pe imaginea lui și apăsați de 2 ori cu degetul sau dublu click mouse. And with this, we look at Radu now for the presentation. Thank you very much, Radu. Have fun. Please turn off your micro so we can hear better Radu speaks. Yes, everybody mute. Da, toată lumea să-și pună mute, să nu se audă nimica. Verificăm un pic. Aba, Mihaela, Enjoy. Victoria, please, vă rog să puneți Radu, ok? Să puneți pe mute sunetul. Ok. Perfect. Gata. E ok, Radu, poți să începi. Ok? Da. Salutare tuturor! Mulțumesc foarte mult pentru participare. Hello everybody and thank you for being here with us. Mulțumesc Elvira, mulțumesc Julian și întregii asociații de masaj Numa. Mulțumesc Elvira, mulțumesc Julian și întregii. Thank you. Thank you Julian and Elvira and to all the association for this meetup. Numele meu este Radu Gligor, sunt din România și astăzi o să vorbim despre postura corpului și mecanica acestuia. My name is Radu Gligor, I'm from Romania and today we will speak about the posture and the body mechanism of the therapist. Voi începe această întâlnire cu un citat care îmi place foarte mult. I will start this meetup with the quote that I love it very much. Și anume că nu există mâini mai frumoase ca mâinile care fac bine.
there are no beautiful hands, then the hands that are doing good. Mecanica și postura corectă a corpului nostru sunt importante pentru noi The mechanism and our body weight are very important for us, for the therapist, deoarece ne ajută să evităm oboseala, rănirea because it helps us to avoid the fatigue and the injuries. și, bineînțeles, ne ajută să transmitem cea mai bună energie And of course, it helps us to give the best energy cu cea mai bună tehnică. with the best technique. Referitor la pârghia greutății corporale, Regarding our body posture and body weight, aceasta este utilizată pentru a oferi presiune. this one is used for giving pressure. Ne vom folosi întreaga greutate corporală We will use our entire body weight din cei mai mari mușchi din corp from the biggest muscle from our body pentru a ne înclina în tehnica respectivă. to give an effective technique. O să vă dau câteva sfaturi în ceea ce privesc articulațiile noastre. I will give you some advice for our joints. Este important să ne încălzim articulațiile și să ne întindem corpul înainte de a administra masajul. It's very, very important to warm up our joints and stretch our body before starting a therapy. Este important să facem o rutină din acest aspect, să facem zilnic, It's very important to make a daily routine. trebuie să învățăm să respirăm corect în timp ce facem masaj. We have to learn to breathe correctly during the therapy. În timpul masajului, mișcările trebuie să fie foarte bine intenționate During the therapy, all our movements has to be conscious. Este important să ne monitorizăm propria poziție corporală We have to take care all the time about our posture și să facem ajustări în timp ce administrăm masajul. and to make adjustment during the massage. O să vă prezint 4 motive ale durerii la I will administrarea masajului. I will present you 4 pain reason or pain issues when we give a therapy. Prima, tehnica se face necorespunzător. The first, the technique is not proper, is not correct. Înălțimea mesei de masaj este necorespunzătoare. The height of the table it's improper. Mecanica și postura corpului este slabă. The mechanism and the posture of our body are weak. Și, bineînțeles, lipsă de forță a mușchilor. And of course, lack of strength in muscles. În ceea ce privește înălțimea mesei de masaj, Regarding the height of the table, aceasta trebuie să fie adecvată și în foarte bune condiții de lucru. it has to be proper and in good working condition. În momentul în care stăm drepți pe lângă masă, While the therapist is standing straight near the table, putem să atingem fie cu vârfurile degetelor, fie cu prima articulație a degetelor, masa. we can touch with the tip of our fingers or the first joint of the fingers the side the table of the table. În cazul în care avem o masă mai mică, de înălțime mai mică, este de preferat în cazul uneia prea mari. A lower table is more suitable than a higher one. În ceea ce privește condițiile bune de lucru, este important să ne ghidăm și după greutatea mesei. Regarding the good condition of the table, we have to look on the weight of the table also. Dacă optăm pentru o masă de masaj care se pliază, care este portabilă, If we choose a portable table,
Trebuie să ne asigurăm că îi punem protecție de cauciuc sau silicon pe picioare pentru a nu se deplasa pe podea. We must have a good look on the legs to make them stable, to not sleep on the floor. În cazul unei mese care este fixă, care este stabilă, In a case of a table that is stable, fixed, greutatea și cu cât este mai grea masa, ne ajută pe noi să oferim tehnica cât mai corect și corespunzător. as the weight of the table is higher, it can help us to give a better technique, to help us in techniques. Deoarece dacă atingem masa cu corpul nostru, ea se poate deplasa foarte ușor. Because when we touch the table with our legs, we can easily move it on the floor. Iar în acel moment nu vom face altceva decât să ne stricăm postura corporală And in that moment, we do nothing just to injury our posture of our body, și nu vom mai folosi pârghia greutății corporale. Vom împinge și vom trage din brațe. and we won't use our body weight. We will use our arms to push and pull the techniques. Vom trece la poziția picioarelor. Now we will take a look to our legs. Picioarele trebuie să fie amplasate suficient de larg The therapist legs must be placed wide enough pentru a permite o poziție adecvată to maintain a proper posture și pentru a oferi sprijin pentru o aliniere corectă a coloanei vertebrale. and to give support and a good spine alignment. Greutatea corpului este plasată de la un picior la celălalt pe tot parcursul masajului. The weight or our weight is passed between the legs across the therapy, from one leg to the other. Pentru a oferi echilibru și mișcare de legănare. That gave us balance and the swinging move, a dancing move. Această mișcare de legănare This type of movement ne permite o forță de impuls gave us a better and a bigger force, și vom folosi energia noastră corespunzător. and we will use our energy proper. Dar nu trebuie să fie atât de exagerată încât să ne ia din energie. But it doesn't have to be too exaggerate to take our energy. Picioarele ne vor indica întotdeauna direcția de deplasare. The feet should point the direction of our movement. Dacă vom face masajul pe lungimea corpului, If we will work on the length of the body, bineînțeles că picioarele ne vor indica această direcție. of course that our legs will show us this type of direction. Dacă vom lucra perpendicular pe corp, If we will work perpendicularly on the body, buricul nostru ne va orienta direcția de deplasare. our navel will show us the direction of the movement. Genunchii. The knees. Genunchii nu vor fi niciodată forțați într-o poziție blocată. Our knees should never be overtensed or blocked in one single position. Ei trebuie să fie relaxați și nu încuiați. They have to be relaxed and not tensed. Chiar și atunci când flexăm și coborâm în fandare. Even when we flex and go down. Dacă vom coborî în fandare și genunchiul nostru depășește cu mult vârfurile degetelor, If we'll make this type of movement and our knees will go after the fingers of the feet, genunchiul este într-o poziție blocată. the knees is blocked, is not flexed. Așadar, genunchiul trebuie să fie deasupra gleznei sau maxim deasupra degetelor. So the knees has to be above the ankle or the fingers. Spatele nostru trebuie să fie întotdeauna drept.
our back has to be always straight. Nu ne vom îndoi niciodată din talie, We will never bend from the waist. nu ne vom răsuci, We will never curl. buricul ne indică direcția către care masăm, The navel shows us the direction where the working zone is. și pe măsură ce direcția de lucru se schimbă, And when the direction zone is changing, noi trebuie să ne repoziționăm. we also have to reposition. Gâtul trebuie să-l menținem cât mai drept. The neck has to be straight also. Este important să nu avem o poziție a capului înainte, It's very important to not bend our knees forward. învățăm să respirăm corect, We learn how to breathe correctly, astfel încât mușchii umerilor și a gâtului să nu devină hipertonici. so the muscles of the shoulders and the neck not get overtensed. Este foarte important un aspect și un lucru la care țin foarte mult, să nu It's uitați că masajul It's very, very important and something that we have to take care all the time is that the massage nu este ceva tactil. is Este ceva tactil, nu o abilitate vizuală. something tactile that we have to feel with our fingers, is not a visual ability. Nu trebuie să stăm să privim la zona pe care o masăm, We don't have to stay there and look on the working area or working zone. și pur și simplu putem să urmărim reacțiile persoanei care privește masajul. And we can simply stay there and watch the reaction of our clients when they receive our massage. Umerii, încheieturile și brațele The shoulders, the wrists, and the arms, ne asigurăm întotdeauna că sunt relaxate. we have to make sure that are relaxed all the time. Respirăm diafragmatic. We have to practice diaphragmatic breathing. Dacă se poate, respirația oceanică, respirația Ujjayi. If we can do it, the ocean breathing. Ca atunci când ați dori să aburiți o oglindă cu nările. The same thing when we are breathing in one mirror and we try to blur it. Dacă se poate, ne coordonăm respirația cu cea a persoanei de pe masă. If it's possible, we can sync our breathing with the client's breathing. Poziția încheieturii mâinii The position of the wrist. Să nu uităm că este cea mai frecventă leziune la care suntem supuși. We have to not forget that is the most common injury that we can have. Așadar, unghiul format de încheietură So the angle made by the wrist ar trebui să fie aproximativ 120 de grade. must be approximately 120 degrees. Iar brațele trebuie să reprezinte un unghi de 45 de grade, And the arms has to make 45 degrees. palma ne va asigura forță constantă, The palm will give us constant force. degetul mare iar și celelalte degete ne vor oferi direcție. The big thumb and the others will show us the direction. În timpul masajului putem folosi și partea ulnară a mâinii, During the massage, we can use the other parts of the hands, like the ulnar part, antebrațele și coatele. forearms, and the elbows. Și pentru că toate aceste aspecte sunt despre noi terapeuții, And of course, all these aspects are about us, the therapist. nu trebuie să uităm și să neglijăm confortul persoanei care primește masajul. We don't have to forget or neglect the comfort of the person that receive the massage.
În cazul în care avem o persoană cu dureri în zona lombară sau în zona toracală, In case we have a person that has back problems on the lower spine, putem să folosim o pernă we can use a pillow așezată sub oasele bazinului, and we can put it under the pelvic bones. iar sub glezne vom folosi un rulou And under the ankle, we can use a pillow like this pentru a oferi mai multă relaxare pentru persoana de pe pat. to give more relaxation for our clients on the table. Cam acestea au fost părțile teoretice. These were the theoretical part. Și dacă îmi permiteți, o să fac și o demonstrație. And now I'm going to show you a demonstration. După cum vedeți, Radu se folosește foarte mult de greutatea corpului, nu de brațe. Aceasta este mișcarea legănată despre care ne vorbeam. Vom trece cu greutatea de pe un picior pe celălalt We will pass our weight from one leg to the other. Dacă ne vom focusa pe o singură zonă, cum ar fi zona umerilor și a capului, If we will focus on one area, like the shoulders and the neck, pentru siguranța noastră și a posturii corporale, for our safety and our posture, ne vom putea așeza pe un genunchi, we can stay on one knee cu o pernă sub genunchiul nostru with a pillow under our knees, și vom putea folosi cotul pentru a detensiona și a ne împinge cu greutatea corpului and use our elbow to detention and press on the muscles, and to use our body weight. Un alt aspect important, să nu fim foarte aproape de pat. Another important aspect is not to be too close of the table or the client. Ne vom duce mai în spate, tocmai pentru a putea avea brațele întinse. We will take a step in the back just to make sure that our arms are straight. Vom aplica uleiul uniform cu mișcări de legănare de pe un picior pe celălalt We will put oil and use our relaxed movement and put our weight on the one leg and then the other. vom aduce piciorul din exterior We will put our legs in the exterior of our body cu genunchiul deasupra gleznei with the knees above the ankle pentru a lucra în special prima jumătate a spatelui. to work especially the first middle of the back.
Dacă sunteți atenți, genunchiul meu va fi pe linie cu cotul persoanei de pe pat. If you pay attention, my knees is on the same direction with the elbow of the client. Dacă dorim să ne schimbăm zona de lucru, vom aduce genunchiul și vom face un pas pe aceeași linie cu umărul persoanei de pe pat. If we want to change our direction, we will make a step forward and our knees will be on the same direction with the shoulder of the client. Iar dacă vrem să lucrăm pe toată suprafața spatelui, vom îndepărta picioarele, vom flexa ambii genunchi If we want to work on the whole area of the back, we will bend our legs and we'll flex them a little bit. alternativ, vom întinde câte un picior From time to time, we will straight one leg and then the other, și ne vom focusa pe zona pe care dorim să insistăm. and we'll focus on the area where we want to work. Putem să aducem un picior în față și unul în spate We can have one leg in front and the other in the back, și ne vom deplasa în funcție de mișcările Sicuro. Era. Silvia, așa, perfect. Vom putea folosi antebrațele, We can use our forearms, dar din nou vom împinge din greutatea corpului. Vom folosi acest segment al antebrațului but again, we'll use our body weight and use that part of the forearms for the technique. Este important să împingem cu pieptul, să deschidem pieptul It's very important to open our chest, să unim omoplații la spate cât mai mult to bring together the shoulders in the back. și de câte ori conștientizăm că am pierdut postura, And every time we feel that we lost that posture, rotim umerii spre înapoi și coborâm în jos. round the shoulders in the back and put them in the low. Dacă vom veni în partea din față a patului, If we stay in the front of the table, este important să rămânem cu greutatea pe piciorul din față, it's very important our body weight is in the leg that is placed in the front, iar piciorul din spate va fi întins pe vârfuri, and the leg from the back is on his tip toes. Dacă dorim să facem o presiune mai mare, If we want to put more pressure cu degetul nostru mare, with our big thumb, este foarte important să aducem un sprijin degetului. it's very important to support him and help him a little În această poziție, in this position, tocmai pentru a nu se duce degetul prea mult pe spate. so the thumb doesn't have any place to go in the back. Radu, could you come and show this closer to the cam, please? Poți să arăți the mai thumb? aproape de cameră cum să se țină? Nu poți să arăți aici. Sau... Aici, scuze. Cred că da. Yeah, I mean, just to show the hand a little bit. Yes. Yeah. Uh-huh. So, Nu doar as you- așa, să nu punem presiune așa. Right. we don't leave him alone. We put support with the other's fingers. Nice. Thank you. Putem din când în când să îndoim cotul We can from time to time to bend our elbow. îl ținem într-o poziție activă We keep him in an active position, și atunci putem să aplicăm forța necesară and then we can put the proper force that we need.
împingând cu sternul în față. pushing with our chest forward. Un aspect din nou important este să urmărim reacțiile care le are persoana de pe masă Another important thing is we have to look on the reaction that our clients have, pentru că în anumite zone care sunt dureroase, because in some painful areas, persoana ne poate transmite fără să ne spună the person can show us without telling us că presiunea este prea mare. that the pressure is too high. Putem să simțim acest lucru la nivelul musculaturii, care se contractă, We can also feel this on the muscle when they get contracted, sau chiar la nivelul palmelor și tălpilor. or even on our palms or feet. Putem să ne lăsăm ușor pe piciorul din spate, cu genunchiul îndoit, We can leave a little with our weight on the back with the legs bended, pentru a putea face tracțiuni, so we can pull the body, aducând coatele pe lângă corp, nu vom ține coatele departe de corp, with the elbows right by our body. în momentul în Beside. care avem coatele depărtate, When our elbows are, it's not okay. This position not okay. nu este ok pentru musculatura umerilor. It's not okay for the muscle of the shoulders. They get tense. Tragem umerii tragem coatele pe lângă corp și împingem cu pieptul în față, lăsându-ne ușor pe spate și putem să privim sus la tavan. Our elbow has to be beside our body, chest in the front, and our look up in the sky. Pentru a face ușoare manipulări ale articulațiilor, Doing slight movement of the joints, din nou trecem greutatea de pe un picior pe celălalt, again, we move our body weight from one leg to the other, menținând spatele cât mai drept. trying to keep our back or our spine straight enough. Ne mutăm ori de câte ori este nevoie, We move every time we have to. flexăm genunchii în poziții relaxate, Have to flex our knees all the time. putem face și stretching, întinzându-ne corpul nostru, We can stretch our body și ușor să revenim și să trecem de pe o parte pe alta a corpului, and easily go on the other side of the body. Este foarte important să creăm confort atât pentru noi cât și pentru persoana care primește masaj. It is very important to create comfort even for us, but also for the client. Am putea spune chiar că este o terapie la pachet. We also can say that is a win-win therapy for both of us. Pentru că în cazul nostru, dacă lucrăm mai multe masaje pe zi, Because in this situation, when we do a lot of massage daily, every day, tendința noastră este să aducem umerii în față, we tend to bring our shoulders in the front. ori de câte ori ne aducem aminte să corectăm postura. Every time we remember, we have to correct our posture. Masajul poate fi văzut ca o comuniune între noi și persoana de pe pat. The massage can be seen as a communion between the therapist and the client. Mișcările trebuie să fie bine intenționate, ritmice,
all the movements has to had good intention and rhythmics. Este posibil la început să simțiți disconfort It is possible at the beginning to feel discomfort, not feel very good, pentru că vom folosi grupele mari de mușchi din corp. because we will use the big muscles from our body, Și în special musculatura coapselor. and especially the quadriceps muscles. Cum spuneam, să nu uitați, masajul să fie ca un dans. As I said, and don't forget that the massage has to be like a dance. Pentru zona picioarelor vom trece la următoarea fază. Now we get to the next phase for the legs. Putem să balansăm ușor corpul We can easily balance the body, the client's body, menținând la fel picioarele cât mai distanțate, trying to have a lot of space between our legs. ușor vom descoperi piciorul care îl vom masa. Now we'll take care of the legs that will massage. Vom aplica uleiul We'll put the oil, și o să trec și pe o parte și pe cealaltă ca să vedeți poziția corpului meu. and he will be also on the other leg to show us the position. Cum spuneam, buricul ne va indica direcția care vrem să masăm. As I said, the navel will show us the direction where we want to work. Această direcție este foarte bună pentru presiuni, This direction is very good for pressure, pentru efleuraj, for effleurage. și dacă vrem să folosim antebrațul, And if we want to use the forearms, bineînțeles că ne vom repoziționa perpendicular pe zona de lucru of course, we will reposition them on the working area. și vom muta greutatea din nou de pe un picior pe celălalt. And then we'll move our body weight from one leg to the other. Putem să flexăm genunchiul, We can flex the knees pentru a acoperi toate zonele piciorului. so we can cover all the area of the leg. O să trec pe celălalt picior ca să mă vedeți și de pe partea cealaltă. Now he'll go on the other leg to show us from the other side. Când vom lucra primul segment, de la călcâi la genunchi, When we will work on the first segment of the hamstring, genunchiul nostru va fi aproximativ în dreptul genunchiului persoanei de pe pat. our knees is approximately on the same direction with the knees of the client. Dar în funcție de înălțimea noastră a fiecăruia, But we have to take care on our height. putem să venim și cu genunchiul nostru în dreptul gambei, We can have our knees also on the direction of the hamstring. și bineînțeles
bineînțeles, schimbăm poziția pentru a urca pe segmentul piciorului. And of course, we have to change our position to work on the other segment. Trecem greutatea de pe un picior pe celălalt, cu spatele drept. We move our weight from the one leg to the other with our back very straight. Vom flexa câte un genunchi, iar piciorul din spate se întinde. We'll flex the knees from the front and the other one will be straight. Prindem glezna. We put our hands on the ankle and Și dacă vrem să facem o tracțiune ușoară sau o scuturare, flexăm genunchii. and if we want to pull a little bit from the ankle, we have to flex our knees Și apoi să ridicăm piciorul and then take high the leg, the entire leg. Dar atenție, nu ținem coatele sus, But be careful, don't have the elbow like this. le aducem cât mai aproape unul de celălalt. We try to keep them next to the other, closer. Și putem să urcăm și să coborâm, să balansăm. We can go up and down and balance. Ducem un picior în spate, rămânem sprijiniți pe vârf și putem să facem flexia piciorului. One leg in the back, we have to take care of our position and flex the client's leg. Radu, maybe a couple more minutes and then we can open for questions if that's okay. Ok. Vom acoperi subiectul nostru. We will cover the client. Vom elibera bolsterul de sub glezne sau perna. We will free the pillow. Și vom ruga subiectul să se întoarcă pe spate. And we'll ask the clients to turn with his face up. Cum spuneam, să nu uităm de confortul care îl creăm. As I said, don't forget about the comfort that we want to give to the client Pentru a evita durerile din zona lombară, to avoid putting pressure on the lower spine. vom introduce același bolster sub zona genunchilor We can put the same pillow under the knees. și ne vom asigura că șoldurile, oasele bazinului sunt relaxate. And we'll make sure that the pelvic zone and the bones are relaxed. Lăsând tălpile să cadă stânga-dreapta. And the feet are on the sided, left to right, relaxed. Vom întreba persoana dacă este confortabil cu gâtul We will ask the client if he is comfortable with the neck, sau putem să-i oferim un sprijin or we can give him a support atât cât se simte confortabil. so he can be relaxed. Masajul pe partea aceasta se va face la fel, cu aceeași postură a corpului, The massage on the front face will be the same with the same posture position. iar cele mai importante aspecte sunt cele care le-am prezentat în partea teoretică, And the most important aspect are the one that I already told you on the theoretical part. și anume să nu uităm că piciorul și buricul ne indică întotdeauna direcția de deplasare. And also do not forget that the legs and the navel show us the direction of the working zone. Și bineînțeles, nu vom împinge niciodată din umeri, din forța brațelor, And also we will never put force from our shoulders
or our arms. Pur și simplu rotim umerii spre înapoi, We just bend slightly the shoulders in the back. aducem brațele întinse și ne împingem din greutatea corpului. We put our arms in the front and put our body weight on it. Sper că aceste informații vă sunt de ajutor să vă ajutați corpul să rămână în stare bună. I hope that all this information will help you to provide a better posture for your body. Și o să vă invit și pe voi să participați activ cu discuții. And now I invite you to be active and put some questions. Sau poate doriți să prezentați o altă tehnică care eu nu am abordat-o și să o împărtășim cu toții. Or maybe you want to show us another technique or something that I didn't reach with us. Așadar, dragilor, vă mulțumesc pentru participare și vă aștept cu întrebări. So thank you very much for your participation, and I'm waiting for your questions. Vă pup pe toți! Thank you, Radu, for your presentation. I already have 2 questions. But maybe Yeah, very briefly, the first one is, do you think that this body positioning that you talked about, does it apply to all or most massage techniques which are on a table? And second, can you show us again how you Wait, calculate the height? Julian, wait. All right. So, Julian are o întrebare. Consider că tehnicile pe care ni le-a arătat în această prezentare sunt potrivite pentru toată lumea și de asemenea pentru toate părțile ale corpului. Ideal este să ajungem cu toții să facem masajul în așa fel încât să nu ne supra-solicităm. Ideally is to try to make massage like this, to not overwork our ankles or our joints. Dar bineînțeles, dacă suntem în anumite situații în care nu reușim să ne îndreptăm spatele, mă refer la persoanele cu cifoze. But of course, if there are position or posture and we can't straight our body like the person that has kyphosis. Este important să adaptăm și să găsim varianta cât mai confortabilă pentru noi. It is better to adapt the posture and find a better posture for us, for our own body. Right. Pentru că masajul este o artă, este un dans. Because the massage is an art, a dance. Fiecare trebuie să ne găsim poziția cât mai confortabilă. Everybody of us has to find our comfortable position. Și să adaptăm la situația noastră. And to adapt it to our body. Right. Thank you. Mulțumesc. And the second one, Julian? If you can just show us again how he calculates the height of the table. Dacă ne mai poți arăta încă o dată cum calculezi înălțimea mesei. În momentul în care stăm în picioare lângă masă, when we stay straight with our legs, our body straight, și avem ușor degetele flexate, and we have easily our fingers flexed, vom atinge masa cu primele falange, cu primele articulații. We will slightly touch the table with our first joint of the fingers. Just like a ne înclina din umeri, without going to the right or the left with our shoulders. Just stay straight, and our arms is straight also. Okay. Dar bineînțeles, o masă poate fi și mai jos, dar nu mai sus. But also one table can be lower, but never higher. Pentru că dacă este mai jos, if it's lower, noi ne putem flexa mai mult din corp. We can flex more from our body. Dar dacă este mai înaltă, but if it's higher, noi avem tendința să ne ridicăm pe vârfuri.
we will try to hide also our length and to stay on the tiptoes. Și automat umerii noștri vor ajunge mai aproape de urechi. And also the shoulders will get closer to the ears. Iar unul dintre secrete este că umerii trebuie rotiți și depărtați cât mai mult de urechi. And one of the secret is to have our shoulders round in the back and stay away from the ears as much as possible. Okay. Mulțumesc. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Thank you. I just want to remember the participant that if they are shy, they don't want to ask question on video, they can do it on the chat. So we can read and ask question for them. De asemenea, vrem să vă rugăm pe toți, chiar dacă sunteți timizi și nu vreți să puneți întrebări, puteți să scrieți pe chat, iar noi o să vă răspundem fără niciun fel de problemă. Așa că întrebările pe chat. Sau microfon. Întrebări sau poate alte variante care vor să le împărtășească cu noi? Cum ar face ei în situația în care o persoană are cifoză? Poate ne dă cineva o variantă. What did he say? If the others has any opinion or any other advice, how they are practicing with their massage when they have any problems, if they want to give information to us, Să împărtășească cu noi. to share it with us. And for your info, Radu, there is a message of thanks and that from Marilyn that comes from Peru and saying that you are excellent professional and he thanks you. From Peru, you are seen by all around the world. Thank you. Hello, can you hear me? Yes. Yes. Hi. Hi. Hi there, it's Abba here. Hi, Abba. Personally, if you are asking for an opinion, Yes. what I find is that most tables are designed and are actually put way too high. If you want to apply pressure with your full body, it is much better to have the table even lower. And from Radu's posture and height, I would actually say that I would give him at least another 10 centimeters lower, and he would have better pressure with his strokes. Okay. Yes. Has he tried maybe lowering the table more to see how his massage changes? Radu te întreabă un participant, nu i-am reținut. Dacă majoritatea meselor care se folosesc în masajele profesionale sunt mese un pic mai scunde și dacă ai încercat vreodată el ți-a recomandat și cum am zis să cerem opinii, să lucrezi cu masa cu 10 cm un pic mai scurtă. Ai încercat vreodată în așa fel să vezi cum se adaptează masajul tău și ce eficiență ar avea? Da, am încercat, am avut ocazia să lucrez pe o masă mai mică. Yes, he tried. He has the occasion to work on the lower table. Dar cum spuneam, am simțit zona picioarelor cum se tensionează în timp. But as I said, I felt my legs that were too much flexed and then get tired during the time. Și am fost nevoit să lucrez pentru o forță corespunzătoare de pe masă, cu sprijin cu genunchiul pe masă. And in that case, he had to put his own legs on the table to have the better force and better posture for him. Okay, I do the same as well. I have developed a posture which is very strange.
but I find it's much better on my back. When I work, when I do petrissage on the body, I will sometimes lift. I will sometimes lift my leg onto the couch. Okay. If he tried this, would his posture feel better? A zis că el lucrează cu masa lăsată mult mai jos și câteodată și el face la fel cum faci și tu, pui piciorul pe masă, dar câteodată se urcă pe o canapea și astfel, sau chiar pe masă, și astfel are mai multă presiune. Cum consider lucrul acesta? Foarte posibil. Eu nu am încercat, nu am experimentat să măsui eu pe ceva, dar dacă nu și-a creat disconfort și dacă nu și-a compromis postura, este alegerea fiecăruia. It is very good. You have just to take care of your position, but if you did like this and you feel very, very better and good, then there is no problem. It's okay for you. We also have a question from Silvia, who is asking about the head and neck massage position. Maybe Silvia can explain a little bit more her question. Because she asked if she should stay always stand up or sit down, but maybe she wants to. Right, I think she's mentioning the part when you do the neck, Radu, do you sit at the head of the table or do you stand while you do the neck massage? Ok, so avem o întrebare de la Silvia, care ne întreabă despre poziția atunci când lucrăm gâtul sau capul, dacă preferi sau cum este mai ok să stai în picioare sau chiar să te așezi atunci când lucrezi în zona capului și a gâtului. Depinde de pe ce parte suntem. Cum am arătat la început, dacă este să lucrăm când persoana este cu fața în jos, it depends a little bit on the position of the client. If the client stays with the face down when he was at the beginning, aș prefera pe poziția pe un genunchi ridicat. I prefer to stay just like this with one knee bended and the other up. Just like this. And with the pillow under the knee. Mai degrabă sprijinim capul în palmă. We give support to the head in our palm. Iar noi din genunchi cu perna ne vom glisa unde avem nevoie și la ce distanță avem nevoie. And with our knees on the pillow, we can sleep to the right and to the left, wherever we feel comfortable to do it. Iar în momentul în care vom face stretching, indiferent pe ce parte a patului suntem, and when we do the stretch, no matter on what side of the table we are, pentru că vom putea să facem o manevră foarte benefică pentru zona gâtului și pur și simplu să ne ridicăm corpul și din nou vom coborî și vom urca. Because we can do a very effective stretch technique with the arms like this, and our knees now will be up. We stay in straight with the legs places between them. Ori de câte ori suntem în picioare și vrem să coborâm, putem să ne poziționăm în ce poziție ne simțim confortabil. Traducere la persoana ușor pe față. Iulia Mălcinea. Cineva are microfonul din nou pornit. Gerard, Liuba, vă auziți, Victoria. Ok. Every time when we try to work on this type of area, we can every time just stay in our legs straight, to flex our knees, to put our knees down, to work properly for this area. To go on the right, on the left, to move our body weight.
Pentru zona gâtului și zona umărului, for the neck area and the shoulder, putem să venim pe diagonala mesei de masaj we can stay in that position și vom putea să lucrăm foarte confortabil zona gâtului. and we can work very comfortable the neck area. Același lucru putem face de pe partea cealaltă, venim The pe same. diagonală, The same thing we can do on the other side, indiferent că facem efleuraj, că facem frământat, even if we just warming up the body, we want to put pressure. buricul nostru ne indică din nou direcția de lucru. Our navel will show us the direction of the working zone. Putem să ne sprijinim cu greutatea corpului pe masa de lucru, We can touch the table and put our body weight next to the table dacă avem siguranța că este suficient de grea să nu se deplaseze. if we have Emily, the security is Hello. very stable and is not slipping on the floor. We can give us a support. Nu aș recomanda, în schimb, a face masajul de pe un scaun, I don't recommend to do the massage on a chair sitting pentru că ne vom folosi foarte mult articulațiile, vom împinge din articulații și nu este în regulă. because we will use a lot our joints and will in this case we will injury our joints. We can't use our body weight. Iar dacă dorim să facem o presiune mai mare și cotul nostru este flexat, And if we want to try to put more pressure and our body is flexed, cotul, the elbow, sorry, the elbow is flexed, putem să punem presiune pe podul palmei, then we can put pressure on our palm iar cotul va veni And- proptit în corpul nostru, and the elbow is right on our body. It's having support in our body. atunci vom împinge din greutatea corpului. In this case, we can push with our body weight. Nu vom împinge din mână și din umăr, vom bloca cotul în abdomen We won't push with our arms. We will block the elbow in our abs and we will have much more force. și ne împingem și nu We vom push. folosi articulațiile. And we will never use our joints in this case. Dacă Thank mai you. sunt That position on the when you were doing the neck is, from what I know, quite unconventional. Did you come to this naturally, or is this something you learned? Poziția pe care ai folosit-o mai înainte pentru a lucra în zona gâtului este o poziție pe care ai învățat-o în timp sau ți-a venit natural pentru că consideră că este un pic cam solicitantă? Inițial am crezut că a venit natural, Initially, he felt that it was natural, după care în decursul anilor am descoperit că foarte mulți folosesc această tehnică but during the time I saw that many other therapists are using this type of position of movement. și am considerat că nu este ceva ce am inventat eu, And I consider that is not something that I invented, ci pur și simplu ceva ce mă ajută să-mi controlez mișcările și să distribui greutatea. it's just something that I can use correctly to use my body weight and distribute my body weight also. Dar cum spuneam, cu toții suntem diferiți But as I said, we are different, și este important să încercăm și dacă nu ni se potrivește să căutăm altă variantă. and it's very important to try. And if it's not suitable for us, to look for another variant. Well,
other movements. Are there any other questions or comments, or does anybody want to share how they position their body or the little tricks they have maybe to save their back? Mai sunt și alte întrebări sau este cineva care dorește să ne spună sfaturi sau lucruri pe care ei le folosesc pentru a-și proteja spatele și a-și folosi tehnicile mai corecte? Da, eu sunt Simona. Da, Simona, da. Da, și vreau să știu și eu care este poziția când facem anticeluliticul, că aia se cere acum, și dacă poate să ne zică Radu care este și cum face el. Mulțumesc frumos. Cu plăcere. So Simona is having a question because now during this time, I think in Romania and also all over the world, the women are asking a lot for anti-cellulite for their legs. And she is asking for a better posture or position that she can have during this type of massage. Radu? Ok. Pentru masajul anticelulitic, pentru că este vorba foarte mult de tehnică, nu de presiune la acest tip de masaj. For the anti-cellulite massage, it's more about the technique, not the pressure that we have to put. La această tehnică, la această manevră, putem să ținem coatele îndoite. In this technique, we can keep our elbow flexed. Dar vom păstra aceeași postură a spatelui și a picioarelor. We will keep the same posture of our back and the legs. O să trec pe partea cealaltă ca să se vadă mai bine. I will stay on the other side of the table. Putem să flexăm genunchii, avem coatele îndoite și vom face manevra de frământare. Cred că se vede tot mai bine din partea cealaltă. Okay. Adică nu se văd picioarele deloc. Și stai așa mai într-o parte. Zic. Da, și aici ne putem ajuta de o pernă. We can use also a pillow to relax the client's body. Legs. Vom lucra din nou pe lungimea segmentului de lucru. We will work on the working zone segment. Fie că folosim nodozitățile. We can use our joints from the fingers. Fie că facem frământat, vom schimba din nou poziția. Even when we warm up with the area, we can change our position again. Fie că vom trece pe cealaltă parte a corpului pentru a obține presiuni, frământări și atunci automat ne vom ajuta de pat. Even when we go on the other side to work on the same leg, we can use the table as a support to put our legs next to the table and put some pressure, better pressure. Mișcările de brățară sunt foarte ok de executat din această parte. This type of bracelet movement are very good to make them from that side of the table. Iar în rest, postura corpului trebuie să fie aceeași. And in the rest, our body posture has to be the same. Este în regulă, Simona? Ok. I have one question, Radu. Sorry? I have one question. One question. Italian? Yes. Speak in Italian. Yeah, you can speak. In Italiano Sì. For the people Italian. Poi Nico mi aiuti, no? Sì. Yes. Ok. Radu, molti nostri colleghi hanno difficoltà a coordinare il movimento con la respirazione. Cosa consigli di fare? So Elvira is asking for many massage therapists. Apparently they have issues, problems in coordinating the breathing
with the posture and the massage. So what do you suggest to do to coordinate better those two things? Elvira a pus o întrebare în sensul că majoritatea... Am înțeles. Păi și ceilalți, Radu. Da. Ok, în sensul că se întâlnesc dificultăți în respirația pe care o avem și postura noastră și cum încercăm să le coordonăm respirația cu postura în timpul masajului. Este foarte important că tehnicile de respirație trebuie să le învățăm separat de masaj și apoi să le integrăm. It is very important for us to learn the breathing techniques separately from the massage and then apply them when we are doing massage. Eu aș putea să vă dau un... Stai, că trebuie să traduc în italiano. È molto importante imparare quelle che sono le tecniche di respirazione in modo indipendente dal massaggio e poi applicarle durante il massaggio. Aș putea să vă spun o tehnică pe care să o practicați, să învățați respirația de tip pendul. I can tell you one breathing technique that you can learn. It's the pendul breathing. Allora, Radu può spiegarci una tecnica di respirazione che si chiama pendul. Yes. Și anume inspirul să fie egal cu expirul. So the breathe in and the breathe out are equally as time. La durata dell'ispirazione e della espirazione è la stessa. Vom putea începe cu 4 secunde inspir, 4 secunde expir. We can start with 4 seconds breathe in and 4 seconds breathe out. Per esempio possiamo cominciare con 4 secondi di ispirazione e 4 secondi di espirazione. Și apoi să creștem treptat la 5 secunde, la 7 secunde, la 8 secunde. And then increase to 5 seconds, to 7, to 8, to 10 seconds. E poi aumentare man mano a 5, 6, 7, fino a 10 secondi. Este foarte important să ne creștem capacitatea pulmonară. It is very important to increase our lungs capacity. Questa tecnica permette di aumentare la nostra capacità polmonare. Dar cel mai simplu este să privim persoana care este pe pat. But very simple is to look on our client that we have on the table. Ma una maniera molto semplice è quella di guardare la persona che sta ricevendo il massaggio sulla tavola. Și să ne sincronizăm respirația. And to synchronize our breathing with him. E sincronizzare la nostra respirazione con quella della persona che riceve il massaggio, il nostro cliente. Dacă nu dorim să deranjăm persoana, să o punem să inspire și să expire. If we don't want to bother the client to ask them to breathe in and breathe out. E se non vogliamo disturbare la persona chiedendogli di inspirare ed espirare, putem să-i urmărim abdomenul și rebordul costal. We can look on the chest and on the abs, on the abdominal area. Possiamo guardare il suo petto e la sua area addominale. Atunci ne vom da seama când să punem presiune. And then we will learn and manage when to put the pressure. E quindi una volta che abbiamo imparato a osservare questo, impareremo a come aggiustare la pressione sul cliente. Nu vom pune niciodată presiune, nu vom apăsa când aerul este în plămâni. We will never put pressure when the air is inside the lungs. E non faremo mai pressione sul cliente nel momento in cui l'aria è ancora nel cliente è ancora dentro i polmoni. Același lucru și pentru noi și pentru persoana de pe masă. The same things for us and the client. La stessa cosa è da applicare a noi stessi e il cliente, ovviamente.
Dar vă recomand tuturor să faceți exerciții de respirație în fiecare zi, But I recommend to everybody to do daily breathing exercise. Radu vi raccomanda di fare esercizi di respirazione ogni giorno. și așa vom ajunge să ne sincronizăm respirația în timpul masajului. And in this way, we will learn how to synchronize our breathing during the therapy. E in questo modo impareremo a sincronizzare la nostra respirazione durante il massaggio, durante la terapia. Thank you. Mulțumim. There's another question from I think it was Simona. No, Marilyn. No, Marilyn, yeah. Which asked if you have any particular recommendations for positioning during a sports massage. Dacă ai ceva recomandări pentru sport masaj. Dacă poți să aplici aceleași tehnici posturale. Recomandările sunt aceleași la același tip de masaj. There are the same recommendation. Dar, din punctul meu de vedere, când aleg să lucrez cu un sportiv, but from my opinion, when I had to choose with the client that it's doing sport, fie folosesc salteaua, fac masajul pe saltea, either I do the massage on the floor, on the mattress, fie mă stui eu și am sprijin cu piciorul pe masă, either I go with my leg on the table to have support for my body. Iar în ceea ce privește poziția mâinilor, and regarding the position of the hands, voi încerca să fac cât mai multe fricțiuni transverse. I will try to do more warming up transversal. Acest lucru îl putem face fie cu degetul mijlociu peste degetul arătător. This way we can do it with our middle finger over the next one, as you can see in the picture. Fie degetul arătător peste cel mijlociu. Either on the other sense. Pentru a face fricțiunile și a proteja articulațiile degetului. So in this way we can do frictions or something like this to protect our joints of the finger. Când vom folosi cotul, when we'll use our elbow, avem mai multe variante. We have more options. Pentru o forță corespunzătoare, for better force, vom avea un unghi de 45 de grade între antebraț și braț. We will have a 40 degree between the arm and forearms. Vom avea degetele relaxate în timp ce aplicăm presiunea. We'll have the fingers relaxed when we put the pressure. Iar linia de forță va fi linia care coboară de la umăr spre cot. And the line force will be from the line from the shoulder to the elbow. O să fac o scurtă demonstrație. He will make a short demonstration. Dacă dorim să deblocăm piriformisul, if we want to relax the piriform muscle, putem să palpăm zona când piciorul de deasupra este îndoit. With the knee bended, flex, we can feel with our fingers the muscle, the area. Dar în momentul în care musculatura este tare, este contractată, if the muscle is tension,
vom împinge bazinul și vom coborî cu abdomenul mai mult pe pat. We will push the pelvis in the front so the area get relaxed. Ca să punem presiune, To put pressure, vom aduce unghiul de 45 de grade, we'll make the 45 degrees of our ne elbow. vom ajuta de masă pentru a avea stabilitate We will use the table to give us stability and support. De aia spuneam că este importantă și greutatea mesei. That's why I said that is very important, the weight of the table. Vom avea palma orientată către fața noastră. The palm will be fixed in our face, in front of our face. Iar de aici, pur și simplu, înclinăm palma în jos. And from that position, we can slightly move the palm down and up. Vom face mișcări circulare. We will make circular movement. Vom apropia degetul mare de oricare dintre celelalte degete. We'll approach the big thumb from the other fingers. Și vom putea sprijini cu cealaltă mână umărul. And we can give us support, more support on the shoulders of the client. Putem să scuturăm, să răsucim antebrațul din cot. We can shake the forearms, we can twist it. Sau dacă este nevoie, ne putem cuprinde antebrațul cu cealaltă mână. Or with the other hand, we can grab our forearms pentru a aplica o forță mai mare. To put more pressure. Și să nu uităm că linia de forță este linia care coboară de la umăr spre cot. And do not forget that the biggest force is from the shoulder to the elbow. Mulțumim. Ok. Alte întrebări? Poate vrea cineva să mai spună o părere sau vreo altă variantă. Radu, just to let you know, we have a thank you and a hi from Slovenia also, and from Colombia now. So everywhere. There is Marisia that raised her hands. Marisica. Marisica, yeah. Yeah. Marisica, if you want, you can turn on your mic and ask the question. I see your hand raised. I don't know, maybe it was a mistake. We lost you. Marisica? No, it was, it seems like a mistake. Okay. Are there any other questions for Radu? Or any other comments, maybe? Or just you want to share your experience? Mai sunt și alte întrebări pentru Radu sau opinii, sau vreți să împărtășiți din experiența voastră ce ați întâmpinat, dificultăți, cum le-ați gestionat? Okay, well, if we don't have any other questions, we can start wrapping up. And I also want to give a special thank you to the model, because he's been very patient during this presentation and also during the tests which we did before. So I want to thank everybody, of course, Radu, for everything you did, and to
to be so kind in sharing what you know. Îți mulțumim, Radu, foarte mult și în special modelului care a avut răbdare să stea atâta timp și în timpul testului și acum și apreciem foarte mult efortul lui. Și bineînțeles și al tău, Radu, că ai oferit atâtea informații. Bravo to the model. Thanks, Radu. Thanks to everybody who came to the meetup. We're very delighted to have you. And also thank you to Elvira. There is una question in Spanish. We have one more question before then we'll take this as the last one. And this is from Colombia. O întrebare. Se puede trabajar el nervio ciático con esta técnica. With this technique, with this position, can you work on the sciatic nerve? Din această poziție poți să lucrezi pentru nervul sciatic? Very chiropractic question. Depinde foarte mult cât de mult este afectat nervul. It depends a lot on the how much the nerve is affected. Pentru că noi nu vom pune presiunea în funcție de noi. Because, mai spui o dată? Noi nu vom pune presiunea în funcție de ceea ce ne dorim noi. Because we won't put the pressure on what we want to have, on the result that we want to have. Și vom pune presiunea atât cât ne permite corpul subiectului. But we'll put the pressure as long the body will let us to do it. Es complicado para mí traducir eso en español. We'll have to look at the video again and go into it a little bit deeper. Tendremos que mirar el video otra vez en replay y a ver si te puedo traducir personalmente la cosa después. We don't have official Spanish translation. Today is just Romanian and English. Okay, so thank you again to everybody. And I want to thank Elvira and Daliana for organizing this. This was some long organization before, and they put in quite a bit of time. So I want to thank these two lovely ladies for doing this. You're welcome. And for this translation, which is not easy to do. Yes. Okay, again, we're the New Massage Association, the organizers of the European Massage Championship. Daliana, I let you translate a little bit. And you can translate the thank you for yourself too. Okay, so we can start over again to say it again. You want me to tell you again? Yes. Thank you. Thanks to everybody, including you and Elvira, for so much work. Perfect. So, Julian ne mulțumește foarte mult pentru efort, inclusiv mie și Elvirei. Okay. And please stay connected to the New Massage Association website for future information about the championship and dates, when, of course, we can start to organize events again. Vă rugăm să stați conectați pe rețele de socializare a NUMAS pentru a verifica noile date pentru Campionatul European de Masaj. And we're sure that Radu will be there with his colleague and friend Iulian Motoc. And și vă asigur că Radu o să fie acolo împreună cu prietenul și colegul lui Motoc Iulian. Okay, and that's about all. Thank you again to everybody. No, we missed something sorry. To stay in touch, because there will be more of this meetup with NUMA. We are trying to organize them more or less once per month. So all the information will be posted on the website, on the Facebook page, sorry, and obviously on the website of the New Massage Association.
să stați conectați, deoarece o să încercăm să facem lunar aceste întâlniri cu diverse teme care sunt importante pentru toți terapeuții și acestea o să fie anunțate pe pagina de Facebook, dar și pe website. Sì, tenetevi informati sulla nostra pagina Numa perché questi meetup continueranno ogni mese con delle bellissime novità per noi massaggiatori, per cui tenetevi sempre informati e aggiornati seguiteci, nel senso sul nostro sito. And that's all. And a last big thank you to Radu again. Thank you, man. Thank you. Very cool. Îți mulțumim foarte mult! Thank you. Mulțumim pentru timpul tău! Mulțumesc, Diana, mulțumesc, Elvira, Nico, Julien, la toată asociația. Și noi îți mulțumim. Radu is saying thank you to all of us for the association and all the organization. Mulțumesc tuturor participanților, colegilor din România, mulțumesc tuturor. Thank you to all the participants, the colleague from Romania. Vă doresc mult succes în această frumoasă meserie. I wish you good luck in this beautiful art. Și nu uitați că cele mai frumoase mâini sunt cele care fac bine. And do not forget that the most beautiful hands are the hands that are doing good. Yes. Vă mulțumesc tuturor. Thank you. Thank you. Thank you. Bye. Bye bye. Bacione. Bye. Un See you. abbraccio anche a Roberta, che è Bye un bye. Grazie. Ciao, bye. bacione Roberta, un bacione a tutti. Grazie di essere stati con noi. Grazie. Ciao. Ciao a tutti. Grazie. Ciao Lavinia. Ciao. Ciao Lavinia. Hi, Lavinia. I forgot that I have my microphone open. And I say ciao. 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 Next time you show us a little bit also, if you can. Yes. At the same time. All right. Everything okay on your side? I don't hear you. Totul e Everything bine okay? la tine? Okay for you in Romania? Yes, everything is okay. I feel very good. I'm okay. I start to work from 2 weeks. Uh-huh. And now I'm very, very good. Oh, I good, Cool. good, good. And your son? Everything okay? Yes, my son is on the computer. He's a very big fan of gaming. Of course. Of course. All right. Yes. All right. Well, have a good rest of your Sunday and talk to you soon. Yes. All right. Bye. Ciao, ciao. Bye. Vă pup. Pupici, papa.